Salut, prieteni! Bine v-am regăsit! Astăzi vreau să vă supun atenției un model de pușcă semi-automată cu alice, lansat pe piață de compania Sauer. După cum se știe, compania este una dintre cele mai vechi, dacă nu chiar cea mai veche fabrică de arme din Germania. Primul model de armă semi-automată cu alice lansat a fost în 2017 cu un Sauer SL5. Se numea și Deluxe pentru faptul că avea patul, era din lemn, frumos lustruit și lăcuit. În 2022 apar modelele XT, adică pentru condiții de vânătoare extreme, care se caracterizează prin pat din polimer cu o acoperire cauciucată, care oferă o priză foarte bună. Mecanismul este un mecanism semiautomat clasic, realizat în colaborare cu firma Breda din Italia. Breda, după cum știți, este specializată pe acest gen de mecanism, așa că dintr-o asociere, dintr-o firmă germană și o firmă italiană a apărut acest model care este foarte bine primit de piață. Adică din asocierea dintre o creativitate italiană și cu precizia germană. Modelul se bazează pe un mecanism semi-automat, inerțial. După cum știți, mecanismele semi-automate sunt de două feluri, cu împrumut de gaz sau inerțiale. Acesta este un model inerțial care, printre alte avantaje, are și faptul că este mult mai curat. Nu necesită o întreținere atât de minuțioasă, nu acumulează depuneri de calamină și de praf. Se știe că prin arderea pulberii din cartuș rezultă mizerii care se acumulează prin găurile de gaz, se acumulează pe piston, pe corpul pistonului și în interiorul mecanismului. Are un alt avantaj acest model. Poate fi demontat oricând, oriunde, fără unelte, fără scule și poate fi întreținut foarte bine. Aici avem modelul standard, este un de culoare negru mat, utilitar, rezistent la intemperii, rezistent la apă, la soare, la orice. Cum spuneam, este proiectat pentru vânătoare în condiții extreme. Demontarea este extrem de simplă. Majoritatea ați demontat o armă semi-automată. Știți cum se face chestia asta. Se scoate piulița din față, după care țeava și ulucul ies împreună. Ulucul se detașează de țeavă, după care se scoate partea superioară a culatei și de aici totul merge intuitiv, foarte simplu. Închizătorul se scoate de pe șinele de ghidare în afară. Aici, la demontarea închizătorului, este un știft lateral care se scoate foarte ușor, iese percutorul cu arcul percutorului, după care scoatem pârghia de armare și un bolț de ghidare al capului închizător. Scoatem capul închizător, se poate întreține, se poate curăța, inclusiv se poate verifica seria, pentru că spurile noastre asta vor, iar în interior este un arc foarte solid. Ăsta, de fapt, este inima unui sistem de funcționare inerțial. După cum mulți cred, în momentul percutării, din presiunea exercitată de gaz, reculul tubului îmi mișcă tot mecanismul, tot închizătorul spre înapoi. Pe jumătate adevărat. De fapt și de drept, în momentul declanșării, în momentul exploziei pulberii, se produce o presiune foarte mare care exercită asupra întregului ansamblu de țeavă, cameră, armă, o forță de recul foarte puternică și bruscă. Aceasta este exercitată spre înapoi, dar închizătorul aici are o inerție mare, pentru că este cam de 5 ori mai greu decât capul închizător. El, din inerție, el rămâne
un pic în urmă, practic el se deplasează câțiva milimetri spre înainte și încoardă acest arc foarte puternic. În momentul în care scade presiunea, destinderea arcului îmi produce mie aruncarea închizătorului spre înapoi și dezăvorârea capului închizător. De aici încolo ciclul continuă și din reculul tubului și din inerția închizătorului. De aici încolo totul este clasic. Fiind împins înapoi, comprimă arcul recuperator care este în pat, acesta împinge înapoi închizătorul, culege un cartuș din magazie, îl introduce pe țeavă și ciclul se rea. Deci facem montarea ansamblului, punem arcul închizător, bineînțeles după ce am curățat tot, după ce am degresat, după ce am uns, se pune închizătorul, capul închizător la loc, nu are decât o singură poziție, nu putem greși. Apoi se introduce acest bolț de ghidare. E vorba de un bolț care ghidează acest cap închizător pe șanțurile de ghidare. Așa. Apoi se introduce percutorul cu arcul percutorului, se introduce știftul de fixare, apoi pârghia de armare și îl punem deoparte ca să vedem încă ceva. Practic, mecanismul trăgaciului. Este clasic, după cum am spus. El poate fi demontat și curățat cu orice. Să zicem un creion sau, nu știu, un briceag, ceva. Cu un știft lateral se împinge, nu avem nevoie de bormașină, de ciocane, de așa. După care, deci arma este nouă, n-a fost încă demontată, se scoate tot ansamblu. Deci este un model modular. Avem acces la orice piesă, avem acces la orice, se poate curăța, se poate întreține, se poate unge. Nu necesită foarte multă întreținere, nici ungere foarte multă. Ansamblul este montat pe un șasiu din polimer, dar e un polimer de foarte bună calitate și nu se uzează la o utilizare. Siguranța este clasică pe trăgaci. Este blocat practic trăgaciul. Aici avem cocoșul care lovește percutorul. Facem montarea ansamblului, luăm mecanismul trăgaciului, îl introducem în corpul armei, apăsăm butonul opritorului cartușului, după care intră frumos în locașul lui, punem știftul pur și simplu cu mâna, fără ciocane, fără dorn, fără nimic. Luăm închizătorul și portînchizătorul, îl așezăm, are un șine de ghidare, nu se poate pune greșit, nu e complicat, după care punem capacul culatei la locul lui, punem ulucul pe țeavă și împreună le luăm și le montăm pe corpul armei. După care șurubul de montare. Practic, ăsta este șurubul care ține tot ansamblul pe oaltă. Avem modelul OptiFade. Este exact mecanic, practic este același lucru, numai că aceasta este proiectată special pentru vânătoarea de păsări de baltă, să zicem așa.
Țevile și la un model și la altul pot fi cu cameră de 76, de 12x76, iar lungimea țevilor de 70 sau de 76 de centimetri, 760 de milimetri. De ce? Avantajul unei țevi lungi este că ține grupat snopul de alice a cartușului, îl ține mai grupat până la o distanță mai mare. De fapt, chestia asta este, hai să spun, un pic mai puțin importantă în momentul în care au fost inventate aceste șocuri schimbabile. În momentul în care știm să jonglăm cu șocurile, de fapt, lungimea țevii nu mai este atât de importantă. De-aia, diferența între o țeavă de 760 și 700 de milimetri este că o țeavă mai scurtă este mai ușor manevrabilă în teren, în tufișuri, în zone mai înghesuite, ca să zic așa. Acest OptiFade este modelul de camuflaj, care, mă rog, e un model studiat pe computer, pe nu știu ce, și se pierde foarte ușor în peisaj. În trestie, în stuf, în plase de camuflaj, se poate manevra cu ușurință. Ce mai are specific acest model este dimensiunea elementelor de comandă. Respectiv, pârghia închizătorului este un pic mai lungă și are pe el un manșon de plastic. Butonul de eliberare al închizătorului, dacă vedeți, este un pic mai supradimensionat. Și pentru ce? Pentru că în condiții extreme de vânătoare, de frig, de ploaie, de umezeală și toate cele, se poartă mănușă. Da? Atunci avem garda trăgaciului, oferă un spațiu generos pentru a putea fi utilizat cu mănușă. La fel, pârghia de comandă pentru închizător, la fel acest buton de eliberare a închizătorului. Este practic proiectată pentru acest gen de vânătoare. Țevile, bineînțeles, sunt testate și cu alică de oțel, pentru că, după cum spuneam, este destinată vânătorii în mediu umed și, conform legii, acolo nu pot fi folosite alice din plumb. De-aia toate țevile sunt testate pentru alică din oțel și poartă pe ele emblema aceea cu fleur de lis care dovedește acest lucru. Ambele modele le puteți achiziționa de la magazinul Hunter Shop, care îl poate trimite la orice magazin colaborator din țară. Cu ocazia asta, probabil, în curând vom reveni cu niște clipuri în care vom supune atenției dumneavoastră și alte modele de arme tot de la firma Sauer, de data asta câteva modele de carabină, care ușor fac concurență multor modele de carabine de pe piață. Vă mulțumesc, o zi însorită să aveți!